Bun găsit! Un supraviețuitor, un mort și o persoană dată dispărută. Acesta este bilanțul în urma avalanșei declanșate vineri seara. Avalanșă ce a surprins pe cei trei salvamontiști voluntari care urcaseră în munții Călimani pe vârful Pietrosu, unde urmau să arboreze drapelul României de ziua națională. În zona în care a avut loc avalanșa, stratul de zăpadă căzut avea în jur de 8-9 metri și asta pentru că în Călimani au fost zilele trecute reprize serioase de ninsoare. Pentru salvarea celor trei surprinși de avalanșă au fost mobilizați în echipe mixte 38 de pompieri, 9 jandari, 14 salvamontiști și 2 lucrători de la rezervația Călimani, în total cu 9 autospeciale, o autoșenilată, o ambulanță smurt și mai multe autoturisme de teren. Vineri seară, la locul tragediei, a fost adus și un câine de căutare al salvamontiștilor specializat în căutare de victime după avalanșe. Am înțeles. Așa. Ultima poză care am văzut alunat era făcută mai jos de borovan. Avea aparatul aici. Doi bărbați, ambii pompieri militari la Vatra Dornei și o femeie, sunt cei trei salvamontiști voluntari surprinși de avalanșă. Fata din grup a fost găsită vineri seară în jurul orei 20:30 sub zăpadă, însă din păcate decedată. Prietenul ei nu a fost găsit, deși a fost căutat până în jurul orei 1:30 din noapte, în condiții foarte grele de viscol. Operațiunile de căutare au fost sistate din cauza viscolului, dar și a riscului unei noi avalanșe. Victima care încă n-am găsit-o, a fost, pot să-l numesc cel mai bun prieten. De zeci de ori am participat împreună, am făcut turi împreună, trebuia să fiu cu el acolo. Conjunctura a fost de a merge ieri pe alt vârf. În fiecare an am fost în același vârf, în Pietrosu, în aceeași echipă, am fost acolo. Nu știu conjunctura de ce a ajuns acolo în culoarea ăla care... Aveau experiență, aveau tot. A făcut Mont Blanc, a făcut un vârf de 4.000 în Alpi, a coborât în rapel o noapte întreagă. Deci aveau toată experiența. Aveau... Care iubeau foarte mult anotimpul de iarnă. Pe timp de iarnă erau și monitori, făceau instructaj cu alte persoane care doreau să învețe să schieze. Ce persoana care nu este găsită a participat, s-a dus prin concerii pe Mont Blanc, pe toate vârfurile a umblat, împreună cu fata care este decedată, care era prietena lui. Având în vedere cât de puternică a fost avalanșa, după cum au mărturisit salvamontiștii, este aproape o minune că unul dintre bărbați a scăpat cu viață. Acesta a fost o perioadă inconștient, după care și-a revenit și a reușit să-și alerteze colegii de la Serviciul Public Salvamont Vatra Dornei. Acesta a fost transportat la Spitalul Județean Suceava cu mai multe leziuni. Ce-a prins-o? Hop, gata! Targa jos! Gata! Hai să-l împachetați, să-l încălziți-l repede. Hai, sus, păi, okay. Oamenii urcaseră pe munte pentru un gest simbolic de ziua națională, dar și pentru o acțiune caritabilă. În ultimii ani, urcarea pe vârfurile munților Giumalău, Călimani, Bistriței și Suhard cu drapelul României devenise o tradiție promovată de cei de la Salvamont Vatra Dornei. Toți cei trei oameni surprinși de avalanșă aveau multe experiențe la urcat pe munte, inclusiv pe timp de iarnă. În perioada următoare, când vremea va permite, căutările pentru bărbatul dat dispărut vor fi reluate. Ei au urcat pe ramificația din dreapta. Aproape de sus au dat drumul la zăpadă, deci au declanșat avalanșa și au fost duși circa 300-400 de metri. Au fost duși. A fost un noroc chiar pentru cel care a rămas în viață. Noi acum, ca să intervenim în condițiile astea nefavorabile, fără vizibilitate, ar însemna să intrăm și să declanșăm avalanșă pe ramificația din stânga, care nu este plecată și care la un strigă sau ceva se poate declanșa. În momentul în care vom avea undă verde, vom intra echipele pe care vi le-am enumerat, profesioniste, și vom încerca o căutare brută din nou.